Ciao și bine v-am găsit! Astăzi voi aplica un tratament spa la mine acasă și vreau să vă invit să vedeți cum anume voi aplica un tratament spa la mine acasă. Voi folosi masca cu gel pe care am primit-o cadou la seturile Novage, o încălzesc în microunde, da? Urmez instrucțiunile acestei măști, 40 de secunde în microunde și este gata pentru a mi-o aplica pe față. Astăzi vreau un tratament mai avansat pentru ten, o să vedeți de ce, și voi folosi toate produsele de la spa. Pe un prosop l-am udat cu apă caldă, aplic această saună facială și îmi curăț bine fața, da? Evit zona ochilor pentru că irită. După care îmi pun masca cu gel, da? Se strânge, are niște ariciuri care se strânge pe spate. Între timp ce fac această mască caldă pentru a-mi relaxa pielea și a-mi deschide porii, nu mă vedeți, dar vă făceam cu ochiul, îmi voi îngriji mâinile și unghiile în mod special. Vreau mai întâi să-mi îndepărtez oja și voi folosi această cutiuță cu dischete. Sunt deja îmbibate în soluția de curățare, da? Nu mai trebuie și soluție de curățare. Îndepărtează foarte bine oja de pe unghii și ce îmi place foarte mult este că îmi lasă cuticulele hidratate. Da? Nu usucă pielea, se curăță bine, nu pătează și așa mai departe. După care voi aplica un tratament pentru unghii și le voi lăsa astăzi fără ojă. Un tratament bifazic cu ulei pentru cuticule și unghii. După care, pentru mâini, voi aplica o mască de mâini pe care o avem de la spa. Se aplică foarte ușor, exact ca o cremă de mâini, decât că este mult mai hidratantă. Da? O masez bine, se absorbe destul de repede, iar mâinile rămân foarte catifelate. Între timp, am terminat masca aceasta în gel, o voi da jos și îmi voi aplica o altă mască, tot de la spa, Sauna Retreat Thermal Face Mask. Este o mască în gel, da? Este transparentă, dar încălzește pielea, o simți așa cum, nu că îți arde, cum îți încălzește efectiv pielea. Acestea sunt cele 3 produse de la spa pe care le-am folosit pentru îngrijirea mea astăzi. După care, după alte 5-7 minute, îndepărtez masca aceasta saună cu burețelul Conjac și clătesc, bineînțeles, cu apă în abundanță. Iar pentru că este încă zi, fetița mea doarme, 15 minute mi le-am acordat mie pentru a mă îngriji, voi aplica crema de zi de la Ecolagen, pentru că îmi dă hidratarea de care am nevoie până la sfârșitul zilei și îmi protejează pielea de razele solare, mai ales acum după ce am aplicat aceste tratamente. Neapărat să aplicăm și o cremă hidratantă, dar lejeră în același timp și să lăsăm pielea să respire. Nu voi mai aplica niciun machiaj, nu voi mai aplica niciun tratament, decât seara, înainte de culcare, o să-mi fac rutina de seară și cred că voi mai aplica totuși o mască, pentru că am niște măști foarte faine de la Novage și de la Essential mai nou, pe care se aplică la fel ca și o cremă de noapte, nu necesită clătire și nu necesită aplicare și aștept să acționeze și clătire. Se aplică și acționează pe timpul nopții. Aceasta a fost rutina mea de îngrijire avansată, pe care o fac cel puțin o dată pe săptămână, cu produse diverse, dar în această săptămână am ales aceste produse de la spa pentru îngrijire avansată. Frumusețea suedeză înseamnă să ai încredere în tine și să te iubești așa cum ești.